Captura zilei. Am avut două atacuri. Am avut una aproximativ identică cu asta. Să zic undeva la 2 kg să aibă maxim. Nu cred, n-am încântat să o cântăresc. Dar una peste alta e ok. Deci trebuie să pregătesc să scot fileurile. Vreau să fac rețeta lui Novic astăzi. Burzi de știucă, fripte în unt, cu cartofi naturi, pătrunjel verde, sare, lămâie după gust și, evident, vinul alb aferent. Dar o să încep să o tai pe spate. Nu necesită să o curăț. Dacă îi dau pielea jos, nu am nevoie să îi dau și solzi jos înainte. A fost o zi destul de faină. M-am dus de devreme dimineață. Ăsta este un băiat, are de lapți. Nu-i nimic, e bun. Ficatul să-l scoatem, să am grijă la fiere să nu o ciupărțesc. Că deja parcă am atins-o puțin, nu sunt sigur. Nu a rămas acolo. Ficatul este foarte bun prăjit. Așa, lapții se recuperez și ăștia sunt o delicatesă. Ok, o întorc pe partea cealaltă. Nu prea găsesc specia asta așa cum o găseam în delta Dunării, dar dacă insist, dau de ea. Am câteva locuri în care... Ok, acum efectiv i-am scos scheletul. Scot aripioarele acum.
care o să scot partea dorsală, codița. Codița de la știucă nu are oase. Și am dat pielea jos după primul fileu. Aș putea să-mi fac o curea de ceas din asta. Trecem la următorul fileu. Astfel scoatem aripioara de jos, de pe burtă. La fel scoatem codița fără os. Exact ca la restaurant, la Tulcea. Eu numai de asta gătesc acolo. Cu ghilimele de rigoare. Nici nu cred că apare știucă în meniu pe undeva, poate doar știucă umplută. Sau doar icre de știucă. Am dat pielea jos și după al doilea fileu. Îmi spăl dacă pământul. Am sula și mi-a alunecat mâna. Deci acum am două fileuri și două codițe. În momentul să separ dorsalii de burți, burțile la fel, nu au pic de os. Coastele au rămas pe schelet. La fel și cu celălalt, separăm dorsalul de burt, de mușchiul abdominal. Ok, acum am 6 bucăți fără os, 2 bucăți cu os. Ăsta merge să le bag la tocat, să fac niște chiftele. Mai am câteva bucăți de la anterioarele, știuci prinse. Deci am o porție, o cină perfectă, romantică, cu burți de știucă, codițe de știucă, lapți și ficatul de știucă. Obrajii ăștia mi-ar place să văd dacă reușesc să scot și obrajii. Îmi place să mănânc capul de știucă. Ia să vedem dacă am foarfecă aici. Este. Ok, am separat. Nu fac nimic, asta ar fi mers la o ciorbă dacă făceam un borș de pește, dar nu fac absolut nimic, doar am să le arunc. Renunț doar în cap, o să-l păstrez. Probabil o să-l prăjesc. Să-i scot urechile. Branchiile, adică care cumva se crede careva că știu că are urechi.
Da. Deci am acum și capul.